Salut și bine m-am găsit la primul meu video de pe acest canal. Da, am pus această poză cu un unicorn pentru că, da, astăzi, pentru primul meu video, o să spun 10 lucruri despre mine. 1. Culoarea preferată, frez. 2. Mâncarea preferată, spaghete. 3. Artistul preferat, Ariana Grande. 4. Telefonul meu este Samsung Galaxy A20e. 5. Animalul preferat, hamsterul. 6. Desenul preferat sau serialul este... Da, se pune Casa de Papel. Casa de Papel este un serial, un canal cu videoclipuri și îmi place foarte mult Casa de Papel. Mă uit la Casa de Papel. Așa. 7. Stau la țară, nu stau la oraș, dar fac și clipuri de la țară. Și 8. Scuzați. Pentru sunete, transportul cu care îmi place cel mai mult să merg. Mi-aș dori să merg cu avionul, dar este transportul meu preferat, adică n-am încercat să văd cum e, dar e transportul meu preferat, așa cum arată el. Chiar mi-aș dori să merg cu avionul. Așa, 9? Da, 9. Tipul de îmbrăcăminte preferat al meu este blugi și un top. Și niște Adidas cu talpă înaltă, părul desprins, o brățară și cu telefonul în mână. Și da, cam atât. Așa. Da, 10. Muzica mea preferată este One Last Time de la Ariana Grande și cam aceasta a fost a fost lucrurile mele care au fost aceste 10 lucruri despre mine. Și da, să vă spun doar un lucru, pe acest canal o să fac foarte mult gaming, adică foarte mult gaming, jocuri care mi le spuneți voi în comentarii și genul din ăștia și tipuri și chestii tristii. V-ați prins voi. Ok. Cam atât cu acest clip. Cam asta a fost primul meu video. Eu am fost Anca și ne vedem data viitoare. Pa!